Am revenit la MedLife cu un curs de inserție a firelor chirurgicale în patologiile ginecologice, folosind firele Aptos, având ca invitată o doctoriță expert în aceste proceduri la nivel mondial. Why we must use minimal invasive thread lifting between and compare surgical methods? Because this is called minimal invasive and we have big advantages. This advantages is less traumatic, short rehabilitation period. It's very, very important. And out of these methods, woman can always childbirth when she wants. And I think it's big benefit when we use minimal invasive thread lifting. Sunt încântată și suntem mulțumiți că foarte mulți dintre colegii noștri sunt interesați pentru această tehnică. Vom fi o echipă mare, o echipă unită și vom asigura cele mai bune servicii pentru pacientele noastre.